Dumnezeu să vă binecuvântez. Ioan 10:10, așa spune Biblia: hoțul nu vine decât să fure, să înjunghie și să prăpădească. Aceasta este misiunea inamicului. Dar Iisus a zis: eu am venit ca oile mele să aibă viață și să o aibă din belșug. Să știți că Iisus Hristos dorește și vrea că să aveți cel mai bun din viață. Viață din belșug. Aveți drept, trebuie să credeți. Cum El a zis, eu sunt. Eu sunt. El este Cel care ne ajută, Cel care ne întărește și Cel care ne dă viață și viață din belșug. Vreau să fac o rugăciune, să aveți belșug de binecuvântări în vieții dumneavoastră. Tatăl meu, eu mă rog pentru această persoană care are nevoie de ceva. Nu știu care este lipsă sau ce lipsește în viața ei. Tot ce știu este că Tu poți să ne ajute. Atunci, în numele lui Iisus, binecuvântez pe toți și declar viața din belșug să vină peste toți în numele Domnului. Fiți binecuvântați de Dumnezeu și nu vă uitați. El a venit ca oile să aibă viață și viață din belșug. El este calea. La revedere! Domnul să vă binecuvânteze!